Un carambol s-a produs în dimineața zilei de joi în Orșova. Șoferul unui autoturism s-a izbit de un autotren, după care a fost proiectat într-un alt autovehicul. În urma impactului, 4 persoane au fost rănite. Poliția municipiului Orșova a fost sesizată de un bărbat cu privire la faptul că pe DN6, localitatea Orșova, s-a produs un accident rutier soldat cu victime. La fața locului s-au deplasat polițiștii orșoveni care, din verificările efectuate, au stabilit că un bărbat de 49 de ani, în timp ce conducea un autoturism pe DN6 din direcția Orșova către Drobeta, Turnu Severin, ar fi pătruns pe sensul opus de mers și ar fi intrat în coliziune cu un autotren condus de un bărbat de 57 de ani din Drobeta, Turnu Severin, după care a ricoșat în alt autovehicul condus de un bărbat de 38 de ani din județul Arad. Din accident a rezultat vătămarea corporală a conducătorilor auto de 49 de ani și alte 3 persoane, pasageri în autoturism, care au fost transportați la o unitate medicală pentru acordarea de îngrijiri de specialitate. Conducătorii auto implicați în evenimentul rutier au fost testați cu aparatul alcool test, rezultatele fiind negative. În cauză a fost întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă.